Bună ziua, oameni frumoși, și bine v-am regăsit! Astăzi am revenit cu etalarea dragostei pentru perioada 1-15 decembrie 2020 pentru zodia Balanță, ascendent lună în zodia Balanță. Să știți că această etalare este valabilă și pentru aceia dintre dumneavoastră care aveți descendentul în zodia Balanță. Dacă doriți o etalare personalizată, îmi puteți lăsa un mesaj pe WhatsApp la numărul 0726981520. Iar dacă doriți și vă face plăcere să lăsați un like, un coment, să vă abonați sau să deveniți membri acestui canal, să știți că apreciez foarte mult aceste lucruri și vă mulțumesc din suflet. În această etalare vom vorbi despre tema principală, vom vorbi despre provocările care vă așteaptă în dragoste în intervalul acesta, ce aveți dumneavoastră de învățat, ce are cealaltă persoană de învățat, ce va crește în intensitate, da? Ce se întâmplă din punct de vedere intim și romantic, dar voi spune ceva și pentru aceia singuri dintre dumneavoastră, să vedem cum va fi perioada. Haideți să vedem tema principală. Avem un 3 de bâte, multă planificare, multe promisiuni, mult entuziasm, dar și o a treia energie, ceea ce vă duce un pic așa într-o pauză de gândire. Nu prea vă convine situația, nu prea vă convine că trebuie să împărțiți persoana iubită cu încă cineva. Și chiar veți aștepta rezolvări în această lună și nu doar în intervalul 1-15 decembrie, ci pe tot parcursul lunii. Aici puteți avea de-a face cu semne de foc, berbecleu, săgetător, săgetătorul care predomină, dar și cu semne de aer, gemeni, balanță, vărsător. Dacă nu sunteți într-o relație de trio, sunteți într-o relație amoroasă sau iubiți pe cineva, văd că vă faceți planuri sau aveți discuții foarte productive, dar întâlniți un impas. Aici trebuie să echilibrați un pic balanța sau să faceți un compromis sau trebuie să aveți un pic răbdare, trebuie să, e vorba de o așteptare. Poate așteptați o persoană iubită de la drum și lucrul acesta vă macină și nu mai aveți răbdare. Ați obosit de să așteptați. Dar lucrurile se vor rezolva frumos pentru că văd un echilibru și chiar aveți parte de protecție divină. Haideți să vedem ce provocări vă așteaptă în dragoste. Avem un 2 de bâte, o distanțare, o răceală între parteneri care va trece. În unele situații vorbim de decizii pe care va trebui să le luați și care o să vă aducă foarte multă mulțumire. Aici puteți relua relații din trecut. Unii dintre dumneavoastră aveți tendința să trăiți sau să retrăiți anumite amintiri. E ca și cum v-ați întâlni undeva cu persoana iubită sau pur și simplu într-o seară stați și depănați amintiri împreună. Și aceste lucruri o să vă ajute să vă reapropiați. Deci aici vorbesc de relațiile care se cam sting sau se distanțează. Nu mai există pasiune, nu mai există comunicare foarte multă, nu mai există nimic de care să vă legați. Și dacă vă doriți foarte mult această relație, folosiți-vă de amintirile pe care le aveți cu această persoană. Puteți avea de-a face cu semne de foc, berbec, leu, săgetător, leul predomină, leul și săgetătorul predomină foarte mult la dumneavoastră, dar și cu semne de apă, rac, scorpion, pești. Provocarea în alte situații poate fi detașarea de trecut, da? Sau să priviți, chiar dacă ați întâmpinat și neplăceri în trecut, să le priviți ca pe niște lecții de viață sau ca pe niște întâmplări venite de sus. Pentru că văd foarte multă bucurie, deci dacă veți lua o decizie bună, dacă vă veți mulțumi cu ceea ce aveți sau veți învăța să trăiți în prezent, veți avea parte de multă satisfacție, de multe bucurii și împliniri. Haideți să vedem ce aveți de învățat dumneavoastră sau care va fi lecția. Avem un as de spade, decizii, da? Se pune mult accent pe comunicare, pe idei, pe planuri, pe gânduri. Lecția dumneavoastră sau ce aveți dumneavoastră de învățat, trebuie să. Aici puteți fi chiar dumneavoastră semnele de aer, da, balanța în cazul nostru, gemeni, vărsător, dar în cazul nostru balanța. Aici vorbim de faptul că aveți de-a face cu persoane reci, cu persoane distante, cu persoane care nu-și exprimă sentimentele sau cu persoane care pun accent pe alte lucruri dintr-o anumită poveste de dragoste și mai puțin pe sentimente.
m-ar fi pe inteligență, da? Lecția dumneavoastră este să luați decizii înțelepte, poate să apelați chiar la cineva să vă ajute să luați o decizie, dar nu vă grăbiți, pentru că aveți tendința, nu știu, să ripostați cumva sau să răspundeți imediat, nu stați să vă gândiți, nu, ori e albă, ori e neagră, nu aveți jumătăți de măsură aici, nu acceptați jumătăți de măsură. Nu, și sunteți foarte grăbiți, foarte, foarte agitați, deci trebuie să luați lucrurile cu calm în această perioadă. Poate veți rezolvat și, nu știu, un divorț, poate unii dintre dumneavoastră vă niște acte, faceți drumuri cu acte, să rezolvați anumite chestiuni. Trebuie să fiți uniți aici, și la bine și la greu. Da, deci trebuie să umblați un pic și în inimioară, pentru că aici e greu cu exprimare, probabil, sau poate nu sunteți dumneavoastră, poate este cealaltă persoană care nu-și exprimă sentimentele, dar vă duce și pe dumneavoastră în acea zonă. Haideți să vedem care sunt lecțiile sau ce are de învățat cealaltă persoană. Trebuie mai mult implicare. Cred că persoana de care dumneavoastră v-ați îndrăgostit sau persoana implicată aici v-a dus pe dumneavoastră să fiți așa, reci, distanți, da? Nu v-a mai arătat nimic și nici dumneavoastră nu v-ați mai implicat. Pentru că această persoană este una nehotărâtă, trebuie să facă o alegere și este foarte greu. Văd că ezită să aleagă între dumneavoastră și o altă persoană, dacă vorbim de relațiile de trio. Văd și semnul zodiacal Gemeni, Taur, Fecioară, Capricorn, Rac, Scorpion, Pești. Și altă persoană ce are de învățat? Nu te poți juca cu sentimentele nimănui. Ceea ce a și făcut această persoană și acum este între ciocan și nicovală. Ce alegere are de făcut? Eu cred că o va greși, pentru că va alege ceva greșit și o va nemulțumi foarte mult pe persoana aceasta. O va duce într-o zonă de dezamăgire profundă, pentru că nimic nu va mai fi cum a fost. Nimic nu îl va mai mulțumi sau o va mai mulțumi din punct de vedere emoțional. Deci nu va mai întâlni niciodată o persoană cum sunteți dumneavoastră și nu o să mai primească aceeași afecțiune, dragoste, respect cum a avut din partea dumneavoastră. Această persoană va face o alegere greșită și o va regreta mult timp. Haideți să vedem ce va crește în intensitate. Nevoia dumneavoastră de a depăși probleme, de a depăși obstacole, de a îmbunătăți situații și chiar se vor îmbunătăți aceste situații, veți avea noroc în dragoste, să rezolvați probleme, vedeți că se repetă. Semne de foc, berbec, leu, săgetător, vărsătorul, rac, scorpion, pești. Da, foarte multă pasiune, foarte multă intensitate, sentimente, compasiune, implicare, partea emoțională văd că este foarte accentuată așa dumneavoastră. Vreți să rezolvați fără doar și poate probleme amoroase. Luați-le pe rând. În relații deja existente vorbim de o îmbunătățire. Dacă v-ați despărțit de cineva, vorbim despre o împăcare, despre o vindecare sufletească. Veți vedea totul sub o altă formă și chiar veți reuși să rezolvați lucruri. Aici cred că o să vă simțiți și atacați verbal, poate de anumite persoane și le veți face față spre surprinderea lor. Deci trebuie să fiți foarte încrezători, pentru că aveți steaua speranței, aveți o reușită și aveți o inimă foarte bună, care o să vă ajute foarte mult să rezolvați toate conflictele, toate problemele. Din punct de vedere intim și romantic, simțiți că pierdeți ceva. Sunt multe provocări cărora trebuie să le faceți față, dar reapare pasiunea, intimitatea. Aici au căzut foarte, foarte multe cărți. Trebuie să aveți răbdare, da? Și vorbim de foarte multă dragoste. Aici, dacă ați avut o încercare, ați avut o provocare, văd că o veți depăși și chiar veți trăi dragostea la cote maxime. Declarații de dragoste, poate unii dintre dumneavoastră veți trăi sentimente noi sau veți descoperi lucruri noi la persoana iubită. Văd foarte multă răbdare, dar vorbim de romantism, vorbim de relații intime care se vor consuma și depășirea unor obstacole. Aici vă mai pot spune următoarele. Dacă ați avut probleme în relații, lucrurile n-au funcționat, ați avut multe încercări,
dacă veți încerca să faceți o cină romantică sau să aveți un pic de intimitate, să știți că veți vedea lucrurile altfel, veți fi mult mai calmi și veți scăpa de un stres, de o agitație. Iar pentru aceia singuri avem un nou de cupe, dragoste la prima vedere. Deci nu veți duce lipsă de pretendenți, doar cu mare atenție că nu prea știți ce să alegeți. Și tind să cred că unii dintre dumneavoastră vă veți îndrăgosti de o persoană foarte rece, o persoană care nu își exprimă sentimentele, dar lucrul acesta nu o să vă doboare în niciun fel, pentru că dragostea plutește în aer și veți putea topi ghețarul din inima acestei persoane. Posibil să cunoașteți persoane semne de apă, rac, scorpion, pești sau semne de aer, ca și dumneavoastră gemeni, balanță, vărsător. Da, sunt mai multe opțiuni, dar vi se va pune pata pe acea persoană care este cel mai greu de cucerit. Cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc din suflet că mi-ați fost alături și astăzi. Vă pup, vă îmbrățișez pe toți cu mult drag și vă doresc tot binele din lume. La revedere!